Doi, sincer, să zic. Eu încep prima dată. Bună seara! Bravo, bravo! Vă mulțumim frumos, seara bună! Mulțumim frumos că ați venit la Acoustic Bloggers. Acoustic Bloggers e scuza mea că n-am chef să fiu serios. Și vreau să cânt ca în sufragerie. Deci imaginează că sunteți la dumneavoastră în sufragerie și de undeva de supat sau din șemineu, dacă aveți în sufragerie șemineu, cântă cineva. Poate să fie casetofonul, poate să fie orice. Acoustic Blogger s-a născut când m-am săturat de mine și am început să-i pun pe alții să cânte. Prima victimă a fost Vlad Dulea, prietenul meu și colegul de Dream Team. Astfel că noi doi suntem părinții, un fel de Traian și Deceva, adică Acoustic Blogger sunt un fel de popor român, iar noi suntem Traian și Deceva și nu suntem gay, adică suntem. Bun, începem cu o piesă care se numește Teatr Entertainment. Sperăm că în seara asta, dacă nu știm să facem cultură, măcar să vă distrăm. Yeah.
Getting a cab and training on buses, reading a feedy bus, especially to say the biggest sets. And today, oh, that's and today, oh. Sha-la-la-la, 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 sha-la-la-la. Înainte să trecem la piesa următoare. Oare? Oare? Așa, dă-le pe jos. Zici că ești numai tu aici. Ok. Ne scuzați că vă în urmă cu un an. Făceam cunoștință cu Mediașul. Mai da. Puțin de un an, în august s-a întâmplat. Nu, eu. A, tu. Lasă să vorbesc în numele meu. Poate tu. Știți bancul cu poate tu, nu? Da, e microfonul. Paranteză, vreau să-ți vă mandu. Vine bună la servici cu un ochi vânăt, așa, toată falca. Ce-i puțin, mă? E, nevastă. Păi, i-am zis tu. Păi și mi-a dat o tigaie în carne. Păi cum tu cu nevastă nu vorbești la ala, așa? Mi-ai complicat, păi cum? Păi a venit nevastă mea seara și mi-a zis, dragă, n-am mai făcut sex de 6 luni. Și i-am spus, poate tu. Mă scuzați că nu te-ai venit. Nu le-aș poate, ai vrut să zici ceva, da. Poate tu. Ok, deci eram media și făceam poze pentru site-urile hotelurilor de afară. Adică eu. Care și acesta. Și atunci cu Feri ne-a trăznit așa o idee. Prin cam, ce ar fi să facem zilele bloggerilor în media și cu Dream Team, nu? A fost o idee care a prins viață și s-au născut lucruri frumoase de atunci, s-a născut o legătură puternică între noi și media și, cum mă duc aminte, a fost și un eveniment atunci. Nu se vede în spate, este biletul de la meciul Gazmetan Mediaș cu Mainz. Paranteză. Și acolo noi am avut un merit deosebit, i-am prins pe ea de la Mainz dimineața meciului, le-am făcut vrăj, le-am clipat în cărbune, adică de-astea, chestii grele. Aia bătoarele asta, nu credeți că a fost de exclusiv meritul. Domn profesor, nu scăpați fără autograf. Ne contăm, piesa următoare, noi n-am gândit-o decât la repetiție, adică în crâșmă, am între două ciorbe ale mele. Și ale lui Sorin. Și ne-am fi dorit, așa că spunea Sorin, mi-aș fi dorit să o scriu eu, da? Asta e. A fost unul mai harnic. West wind moves upon the fields of barley. You forget the sun in his jealous sky as we walk in fields of gold. So she took her love for a piece of the wild upon the fields of barley. In his arms she fell as her hair came down on the fields of gold. Will you stay with me? Will you be my love? On the fields of barley. We'll forget the sun in each other's sky as we ride in fields of gold. See the west wind blow like a lover's song.
myself upon the fields of autumn. Feel her body rise when you kiss them out among the fields of gold. I never made promises lightly, and there have been some that I've broken, but I swear the days we left in walking fields of gold. We will walk in fields of gold. Nu că am fi în stare, dar asta e, am zis, acustic blogger și este o cântare relaxată. Pot să cânt ce vreau eu, poate tu. Deci unii sunt mai stresați aici, lângă mine. Yeah.
always gone too long. Anytime she goes away, anytime she goes away, anytime she goes away. Voi, tată! Acum ați dat-o de singur. A zis mai că e o cântare ca în sufragerie, dar nici măcar în sufragerie n-am mai cântat piesele astea care urmează să le cânt acum. Le-am mai cântat de foarte mult timp. Dana poate să confirme. N-o băga pe ea, las-o, las-o, las-o! Mă scot și eu cumva. Da, este vorba despre o piesă care se cheamă Love You Till The End. Nu știu dacă vă spune ceva în numele. Dacă ați văzut... Dacă ați văzut filmul P.S. I Love You, este tema principală a filmului. Piesa originală este cântată de The Pogues. I just want to be there when the morning light explodes. On your face it radiates, I can't escape. I love you till the end. All I want is for you to say, why don't you just take me where I've never been before? I know you want to hear me catch my breath. I love you till the end. Este și asta, poți să plec niște acasă. Am auzit, am auzit. Ori nu pleci. Hallelujah.
destroy. What you need to prove. So unveiling all the room. Her beauty and the moonlight overthrew you. She tied you to the kitchen chair. And she broke your throne. And she got your hair from your life.